Fragmentul ascultat aparține sectei Tărâmului Pur, care este centrată pe Abu Amita sau Amitabhul, iar ei folosesc acest cânt pentru a intra în transă și a atinge nirvana. Precum oceanul are un singur gust, cel al sării, învățătura și disciplina au un singur gust, cel al libertății. Numele meu este Rustana Călin, iar astăzi doresc să vă vorbesc despre budism, asemănările sale cu miturile fondatoare ale Coreei, să fac o scurtă comparație între budism și confucianism și să trec prin istoria budismului în Coreea. Alegerea temei nu a fost întâmplătoare. Sunt de părere că lucrurile care rămân cu noi de-a lungul timpului sunt cele pe care le auzim, vedem sau simțim de mici copii. Astfel, legenda lui Buddha mi este cunoscută. Tatăl meu mi-a povestit-o acum mulți ani. Când am mai crescut, am vrut să o citesc, dar nu am reușit să găsesc cartea. Am căutat textul ani de zile, iar acum, datorită acestui podcast, am găsit în sfârșit varianta povestită de tata. Aș începe prin a face o sinteză a vieții lui Buddha, după o carte ce îmbină realul cu ficțiunea, dar redă totodată esența căilor budiste. Astfel, povestea începe în India, în orașul Kapilavastu, unde domneau Sudhodan Gautama și soția sa Maya. Regele își iubea nespus nevasta, iar singurul defect pe care l-a găsit vreodată a fost faptul că nu i-a putut oferi un copil. În cea de-a 7-a zi a festivalului lunii, regina coboară în oraș pentru a se bucura de festivități. Împarte oamenilor bănuți de aur, iar după revine la palat și adorme. Are un vis simbolic în care un elefant alb cu 6 trompe o înconjoară de 3 ori și este clar faptul că rugile au fost ascultate și a rămas însărcinată. Se consultă totuși cu brahmanii curții regale pentru a se asigura că visul nu a fost un vestitor al răului, iar aceștia îi spun că într-adevăr va avea un fiu. Fac însă și o predicție. Fiul lor va putea ajunge un monarh universal, un împărat al lumii, însă compasiunea enormă pe care o simte față de semenii lui va sta în calea acestui destin. Dacă va vedea suferința lumii, își va refuza titlul regal și va pleca în lume pentru a o vindeca. Va trăi printre cerșetori și va fi un om comun. Regele este însă determinat să facă tot ceea ce îi stă în putință pentru a feri micul prinț de chinurile și durerile vieții. Regina Maya se apropie de termenul nașterii, dar decide să pornească într-o călătorie spre tărâmul său natal. Caravana se oprește la vederea unui arbore de satin înflorit. Regina întinde mâna pentru a culege o floare și simte durerile nașterii. Iar micul prinț se naște acolo, în ploaia de petale. Emană o lumină strălucitoare, iar toată natura și animalele se bucură și dansează în jurul lui. Este un bebeluș perfect, se naște curat și din calea afară de frumos. El va purta numele Siddhartha, cel victorios. În copilăria mică nu e interesat de sporturi sau jocuri, sau orice alte activități pe care copiii de vârsta lui le practică. În schimb, prezintă abilități intelectuale formidabile care îi uimesc pe tutorii săi. Pe măsură ce crește și atinge adolescența, Siddhartha pare din ce în ce mai gânditor, tăcut și neimpresionat. Văzând aceasta, regele decide că este timpul să-i găsească o soție și astfel dă un machet unde sunt invitate toate prințesele din regatele apropiate. Prințul e amabil cu toate, dar rămâne la fel de pasiv până când o zărește pe Yashodhara. Rușinat că nu mai are bijuterii să îi înmâneze, își scoate colierul de la gât și îl pune în jurul taliei prințesei. Cei doi se îndrăgostesc pe loc, iar Siddhartha va spune că ei au petrecut multe alte vieți iubindu-se. Într-una dintre ele povestește că au fost tigri ce se îmbăiau în razele soarelui, domnind peste junglă. Prințesa are în schimb mai mulți pețitori, iar tânărul Siddhartha trebuie să-i câștige mâna, învingându-i pe ceilalți pretendenți în diferite probe atletice și războinice. Toată lumea crede că nu are nicio șansă în fața celorlalți, Siddhartha fiind pasionat de filozofie, metafizică, artă și cultură, iar ceilalți fiind foarte antrenați ca și războinici. Dar le se dovedește contrariul când prințul trece cu brio fiecare probă, iar la final trage cu un arc special pe care nimeni nu mai reușise să îl îndoaie. Cei doi se căsătoresc și au un fiu. Mă abat puțin de la relatarea povestirii pentru a remarca asemănările cu mitul lui Chumong și cel al lui Park Kyokose. Toți trei sunt de origine divină, urmăriți de lumină și emanând lumină. Natura, zeii și universul însuși le celebrează nașterea. Motivul arcului se regăsește atât în legenda lui Buddha, cât și în mitul fundării statului Koguryo. Iar prințul Siddhartha strălucește precum, la fel de puternic Park Kyokose, radiază lumină divină. Revenind la poveste, tânărul cuplu duce o viață idilică.
trăiesc în lux, li se fac toate poftele, sunt bucuroși și se bucură de micul fiu. Însă regele este permanent hăituit de profeția brahmanilor și pentru a-l ține pe Siddhartha fericit, decide să-i construiască un nou palat, la mică distanță de cel regal. Până acolo însă vor merge pe jos, iar acesta este momentul în care viața prințului este cutremurată din temelii. Pe drum vede un om bătrân, un om grav bolnav și asistă la o înmormântare. Se întoarce la palat furios și confuz, conștientizează că a trăit în minciună și că de fapt nu știe nimic. Adevărul și realitatea ei au fost ascunse în tot acest timp. În aceeași noapte se trezește brusc din somn și simte că nu are aer. În drumul spre balcon, trece prin camera haremului său și le vede pe dansatoare preschimbate în cadavre. Se uită la soția lui și o vede moartă. Conștientizează prezența morții și își dă seama că asta se va alege de tot și toate. Se sperie și ia decizia să plece în lume pentru a găsi salvarea, pentru că nu concepe moartea celor pe care îi iubește. Profeția Bahmanilor se împlinește, iar dincolo de eforturile regelui, Siddhartha vede suferința lumească și nu o poate accepta. Pleacă de la palat, inițial pentru a fi ucenicul unui călugăr, însă nu găsește cu acesta răspunsurile pe care le caută. Își continuă călătoria și găsește o comunitate de asceți care practicau o formă extremă de meditație. Stăteau în transă ani de zile și căutau răspunsuri. Siddhartha practică ascetismul timp de 6 ani, slăbește enorm, se chinuie, iar în final cedează și leșină. Îi se aduce lapte de capră, iar când își revine parțial, aude trecând pe lângă el niște fete ce cântau. Deși era jumătate inconștient, cântecul îi pătrunde în suflet și are un declic. Notele erau perfecte, nici prea înalte, nici prea joase. Cântecul era perfect armonizat. Înțelege faptul că nicio extremă nu îi va da răspunsul dorit și astfel se naște ideea căii de mijloc. Echilibrul între minte și trup este cheia găsirii adevărului suprem. Un trup chinuit excesiv și slăit de putere nu poate asigura o minte liniștită, pregătită să primească răspunsurile universului. Îi părăsește astfel pe asceți și își continuă călătoria. Ajunge în alt oraș, unde vede un smochin sfânt, sub care se așează și este determinat să nu se ridice până nu găsește adevărul absolut. Cumva cade înapoi în extremă, dar după 49 de zile este cuprins de toate emoțiile umane în același timp. Vede trecutul și viitorul umanității, simte extaz, agonie și apoi nimic absolut. And now he was there, alone in the pure heart of things, utterly alone in space, almost alone in time, and still as stone. He brushed the door, it opened. A blinding radiance burst upon his mind, and the universe smote him with its truth. Ajunge la purificarea absolută. Mintea sa este golită și devine un vas ce se umple cu adevărurile supreme ale lumii. În acest moment, Gautama Siddhartha devine Buddha, cel trezit. Se întoarce la comunitatea de asceți cu care împărtășește noua practică și le vorbește despre Dharma, calea budistă. Aceștia sunt sceptici și, deși îl ascultă, nu sunt convinși de filozofia pe care o propune Buddha. Se întoarce acasă și ține prima sa predică unde dezvăluie cele 4 mari adevăruri. Primul este legat de acceptarea suferinței și caracterul efemer al lumii. Lumea este în continuă suferință, iar toate ființele vii se nasc, suferă și mor. Asemenea norilor care vin și trec pe cer, este viața, o iluzie trecătoare. Cel de-al doilea adevăr se referă la sursa acestei suferințe și anume atașamentul, fie de obiecte materiale, fie de relațiile umane. Buddha predică respingerea nevoilor emoționale și astfel apare celibatul, obligatoriu pentru călugării budiști. Atașamentul duce la o pierdere inevitabilă, iar aceasta va provoca suferință. Astfel, singura cale este viața monastică. Al treilea adevăr este despre samsara, ciclul permanent al nașterii și renașterii, karma și avansarea sau devansarea în viața următoare, în funcție de modul în care ai trăit în viața anterioară. Calea ieșirii din samsara este atingerea nirvanei, iar modul în care se ajunge la aceasta este dezvăluit în cel de-al 4-lea adevăr, prin calea cu 8 drumuri. It is eightfold. It consists of right views, right resolve, right speech, right action, right work, right effort, right mindfulness and right concentration. Când revine la palat, află că soția și fiul său sunt răniți de plecarea lui și suferă enorm, ceea ce îl face pe Buddha să decreteze că alăturarea în ordine se face cu acordul părinților, ca familia să nu sufere la plecarea celuia care alege calea budismului. Buddha va continua să călătorească și să țină predici până la vârsta de 80 de ani, când va muri într-o pădure alături de un discipol. Acum, referitor la relația Coreei cu budismul, sincretismul este foarte vizibil. Samgyuksá este scrisă de un călugăr budist, iar una dintre legendele pagodelor din Koguryo spune că Chumong a fost ghidat de un nor în care apare un călugăr budist spre locul în care descoperă un toiag, o pereche de sandale și o tracă memorială.
Unul dintre curtenii săi traduce inscripția sanscrită de pe placă și află că în Imperiul Han, pe acel loc, a existat o pagodă numită Podowang. Chumong este convins de autenticitatea obiectelor și ridică pe acel loc o pagodă cu 7 etaje. Din punct de vedere istoric sau câteva realități istorice, budismul se introduce în Coreea în secolul IV, în Baekje și Goguryeo, și în secolul VI ajunge în Shilla. În acest moment istoric, Shilla era împărțită între confucianism și budism. Deși ele sunt diferite și se adresează unor aspecte distincte, ideologiile ajung să fie în conflict. Budismul este o filozofie pur spirituală, care îi îndeamnă pe adepții săi la meditație, separarea de atașamente cu tot ceea ce este trecător și căutarea nirvanei. Confucianismul este o filozofie și o doctrină ce vizează etica socială, tradiția învățăturii, rânduirea socială și viziunea asupra lumii. În centrul său se află ființa umană, poziția sa în societate și în familie și tipurile de relații pe care le poate avea. Unde budismul îndeamnă la căutarea adevărului, a compasiunii și a depășirii condiției, confucianismul dicta regulile unei guvernări stricte, cu ranguri bine definite și din care nimeni nu avea voie să iasă. În timp ce budismul se adresează tuturor și îndeamnă la echilibru, meditație și practicarea spiritualității, confucianismul este strict cultura elitelor. Doar aristocrații și legalitatea aveau acces la funcții politice, iar mobilitatea socială era inexistentă. Definițiile pe care le-am dat sunt unele generale. În schimb, explicația ce a urmat se referă strict la funcțiile și prezentările și adaptările acestor două ideologii în Coreea. Budismul este totuși tolerat în Koryo pentru că devine politizat. Regilor le convine doctrina budistă referitoare la poziția și importanța suveranului de stat. Doctrină în care regii erau monarhi universali, reprezentau imaginea lui Buddha pe pământ, iar regatele lor erau locuri în care însuși Buddha trăia. Dar situația se va schimba. Călugării budiști devin extrem de implicați în viața socială a statului. Templele sunt construite în jurul palatelor regale, iar regii tind să-i asculte pe aceștia pentru că îi consideră înțelepți. Aristocrația confucianistă intuiește, în schimb, pericolul apropierii budismului de deciziile pe care le ia regele. Astfel, Yangbanii se vor alia în secolul XIV și vor da o lovitură de stat prin care vor prelua puterea și vor interzice practicarea budismului. Ultimul subiect pe care vreau să îl discut este apariția sectelor budiste în Shilla și în Shilla unificată. Prima sectă este Huawen. Se pune accentul pe învățare, însă doar elitele au acces real la învățarea doctrinei budiste și tot ei sunt cei care își permit să financeze templurile și ritualurile. Este important de menționat că Wei Sang, fondatorul școlii Huayan, pune bazele budismului corean. Călătorește în China pentru a învăța direct de la călugării chinezi și se întoarce în Shilla, unde va deveni sfătuitorul regelui. Accesul la budism este foarte limitat. Este nevoie de apariția unei noi forme, care să poată fi învățată și practicată de toate rangurile sociale. Apare astfel secta Hedong, fondată de călugărul Wonhyo. Este o sectă născută în Coreea. Wonhyo călătorește în toată țara pentru a predica oamenilor de rând, drept penitență pentru că a încălcat jurământul de abstinență și a avut un copil cu o prințesă din Shilla. În secolul VIII apare secta Tărâmului Pur, centrată pe Amita Bull sau Buddha Amita, care este cea mai simplă formă de budism în care adepților le este promisă nirvana dacă pronunță numele lui Amitabha până intră în transă. Nu e nevoie de manuscripte scumpe, tutori sau cotizații la temple. În sfârșit, cea mai populară formă de budism în Coreea, budismul Zen, numit budismul Son, este adusă de Pomang în secolul VII, datorită călătoriei sale în China, de unde se întoarce cu învățăturile pe care le va predica. În final, concluziile discuției de astăzi sunt următoarele. Suferința este inevitabilă și cu cât facem mai repede pace cu ea, cu atât suntem mai liberi. Excesul și extremele dăunează grav sănătății, iar orice ideologie politizată își pierde valoarea. Intenționez să închei simetric, tot printr-o citată lui Buddha, care spune că o persoană care vorbește sau acționează cu minte pură, fericirea îi urmează ca o umbră care nu pleacă niciodată. Mulțumesc pentru timpul acordat.